Bună seara și bine v-am regăsit la canalul meu. Eu sunt Alberto și împreună cu Adi vă vom arăta cum se joacă FIFA. Este primul meci. Hai, colegul, dă mai departe. Dă mai departe. Ai dat mai departe, ai dat. Este FIFA 2012 pe Android. Se vede extraordinar de frumos. A început meciul. Ca să le iau mingea pe ce apăs. Ce mă? A început meciul. Noi suntem Real Madrid. Este la minge. Nu miști până timp. Ronaldo își pasează la jucătorii adversi. E trișor. Să sperăm că în minim 2 luni vom face gameplay pe PlayStation 3. Și o să jucăm în 2. Și este față în față! Nu! Băi, apără portarul ăsta. Ce să facem? Ora aparatul nu mai apăra, nu? Ozil. Du-te! Du-te! Bară! Bară! Benzema. Se duce. De ce nu bagi, mă, sprint? Știm foarte bine să jucăm. Scorul este habar n-avem. Vom afla la sfârșit. Du-te, tată. FIFA asta arată foarte bine, este în variantă full. Dă-i-mă. Deocamdată este câtva la 0. Mamă, și dacă ne dă gol, foarte rău. Schimbați un jucător. Jucător. S-a enervat jucătorul nostru și a pierdut mingea. Ca primul episod sper să nu ne luăm și noi bătaie. Și am recuperat mingea. Foarte prost jucăm azi. Da, centrarea n-a fost prea reușită. Cred că vom avea succes în repriza a doua. 100%. Ca primul episod vom începe cu... Cu ce începem, mă? Cu FIFA, da. Mai bine făceam gameplay de Candy Crush. Hai, familia mătii. Cred că ne-a scăpat mingea, ne-am fi cineva de la spate. Noi jucăm și la Caterinca așa. Ca să driblăm, nu am uitat cum se driblează? Păi, ce facem, mă, ne încurcăm minge? Asta e, jucăm la profesional. Messi. Suntem în a doua repriză.
Este 1-0 pentru echipa adversă, dar sperăm că vom reuși ceva. Da. Dacă mă ții de... Ne-a dat David Villa. Îi conducem cu 2-0 împotriva lor. Ne arată aici niște tutoriale, parcă am fi începători. Nu știm ce să facem. Bagă sprint, domne. Sprint, să fugi tu mai tare. Bă, ne bat ăștia, mă. Îi facem de căcat. Oricum jucăm contra Barcelona. Și noi suntem Real Madrid. Asta e. Se mai întâmplă, e problema touch-ului, nu a noastră. I-am dat la picioare. I-am dat tot tare. Deci conducem. Ce joc. Parcă am fi în curtea școlii. Acestea sunt degetele utilizatorului. Du-te. Du-te. Și pe sprint. Așa. Da. Avem posibilitatea de egala. Prea tare. Da. Sperăm să nu o luăm așa tare. Și pot să mai focusez. Și dă mă. Bă, aproape. Hai că aici nu ne face. Ne-a luat mingea, nu. O să mai fie și partea a doua, stați liniștiți. Dacă e la profesional. Și noi suntem profesioniști, nu? Hai o zi, arătat! Da, da. Du-te. Du-te, Benzema, tată. Rupe-i, tată. Am avut niște ocazii în meciul ăsta, dar vine să mă trag de par. Așa. Pauză puțin. Ajuns la penalti. Ne-a dat Messi gol. Dar și eu îi voi da lui. Cu Ronaldo, fiți atenți aici. Profesionist. A scos-o Victor Valdez. Meciul nu este pierdut. David Villa a încercat să-mi dea un gol. Și a reușit. Ce să facă, mă, că am dat ca țăranul, mă? Fabregas. Fabregas. Apăru. Di Maria. Di Maria. Bine. Trebuie să o apărăm pe asta. Fiți atenți. Ne-a cășunat, n-aveam ce să facem acolo.
penalty shootouts are a bit of a lottery. You just don't know what's going to happen. Ai pus pauză. Ai pus? Bă,